Bine v-am găsit la compilația din 1 decembrie. Avem aici două bombe care le vom da pe câmp. Vom da pe sfârșit și o baterie de 60 focuri, așa că nu uitați să stați până la final ca să o vedeți. Și apăsați și voi pe butonul de like și să vă abonați și voi ca să creștem canalul ăsta un pic mai mare. Și hai să trecem la compilație. Dăm prima oară gorila asta de 5 grame. Vedem dacă se aprinde cu bricheta asta. Am uitat să ne iau bricheta antivânt de acasă. M-am grăbit. Uitați ce fumes. Haideți, dăm și cobra asta. Nu uitați să apăsați și voi butonul de like pentru compilația asta. Dați un pic. Un like puternic pentru asta. Vedem și noi dacă a făcut ceva crater asta. Azi că a făcut ceva. Dați-vă la ce am pe mine. Bombă homemade 50 de grame. Mă, da mi-a pula. Uă! Baterie Shark Attack 60 de focuri 20 de mm.